Bună și bine ați revenit la podcastul nostru Țara arde și baba se piaptănă și noi ardem de curiozitate să aflăm mai multe din domeniul fashion-ului. Până acum am avut invitați designeri, creatori de conținut și astăzi avem invitat un model să aflăm mai multe din spate, din backstage și ce se întâmplă la o prezentare de fashion show. Bine ai venit! O avem alături de noi pe Lia Moruții, tattoo artist, model, fostă studentă la UAD Cluj, actuală studentă la master la publicitate, colega noastră. A făcut curs de actorie. Efectiv, avem un M-pachet aici alături de noi. Noi ne bucurăm că am reușit să ne organizăm să filmăm acest podcast. A fost foarte greu, având în vedere că data trecută ai fost pe canapeaua asta cu mine. Cum se simte să fii în celălalt rol? Sincer, cred că e mai bine aici. Aștept întrebările voastre, sunt curioasă. Pe partea cealaltă mi-era mai greu, nu găseam cuvintele neapărat. Sper să ne găsim noi astăzi pentru tine. E ok, suntem noi între noi, sper că o să fie bine de data asta. Da. Am vrea să știm mai multe despre fashion show-uri și care a fost poate primul tău casting la care ai participat. Deci, povestea începe când eu eram în orașul meu natal. Ca mai apoi să văd... De unde ești? De unde vii, da? Eu vin din Dorohoi, Botoșani. Ok. Ca idee. Și povestea mea a început în momentul în care dădeam scroll pe Insta, pe un story, am dat de acel story și am văzut că este casting la o agenție de modă din Cluj. Eu pe atunci nu voiam să știu nimic legat de Cluj, așa că eram un pic sceptică. Nu ți-a plăcut Clujul? Nu voiam, dar în același timp nici la București nu-mi doream să merg pentru că am doi frați acolo și atunci am zis că vreau să fiu independentă, vreau într-un oraș nou, iar la Iași nu am vrut, deși este aproape, pentru că acolo era majoritatea oamenilor din orașul meu natal. Și am vrut cumva să mă separ de tot ce însemna Dorohoi și așa mai departe. Cred că fiecare adolescent îți dorește să se rupă de orașul natal. Da, exact. Și nu știu, să mă simt puternică. Da. În fine, ca mai apoi să ajung să trimit un mail cu mai multe poze, pentru că îmi plăcea ideea de model. La un moment dat, când eram mică, îmi doream să fiu în Victoria's Secret model. Eram... Încă se Baby poate. steps. Exact, încă se poate. Și mai apoi, după ce am aplicat, am fost chemată la Cluj și nu pot să zic că a fost cel mai bun casting pentru mine. A fost și singurul casting și am intrat în agenție într-un final, dar ca idee am fost pusă în niște situații destul de jenante pentru mine în momentul respectiv, pentru că mi s-a zis că eram perfectă, dar în același timp nu-i plăcea părul meu și au ajuns să pună mai multe critici pe aspectul meu fizic pe care nu le simțeam până atunci. Și cam așa am ajuns în lumea modelingului. Te-a făcut să fii cumva complexată de anumite caracteristici ale tale? Cred că doar de păr, pentru că în momentul respectiv aveam două șuvițe blonde și mi-au zis că ce-i cu șuvițele astea blonde. În rest eram îndeajuns de slabă, cu măsurătorile cum ar fi trebuit să fie. Deci să înțeleg că lumea din modeling e mult mai strictă, e foarte critică și foarte strictă. Da, și tu la un moment dat ajungi să îți pui tu întrebări și să fii foarte aspru tu cu tine ca să fii în limitele impuse, în standardele de frumusețe de atunci, cel puțin. Ok, și care sunt standardele de frumusețe de atunci sau de acum? Atunci era ideea de beauty, de natural, de, nu știu, strălucire a pielii, fermecătoare și așa mai departe, proporții 90, 60, 90. Exact. Dar acum simt că s-a schimbat lumea și caută personaje mai androgine, diferite, nu contează neapărat să fii frumos în domeniul ăsta, cât să ai ceva al tău, ceva să ai trăsături diferite. Să atragi atenția mai degrabă și, într-adevăr, dacă dorești să fii pe podium, îți trebuie și o înălțime oarecare. Mi se pare că acum lumea se axează mai mult pe natural decât pe perfecțiunea aia pe care o vedeai și la modelele de la Victoria's Secret. Că cred că orice fată și-a dorit în viața asta, vreau să ajung ca un model de la Victoria's Secret. Exact. Vreau să am formele alea perfecte și mi se pare că acum lumea începe să... Am văzut ceva campanii și la Calvin Klein cu persoane care nu au neapărat 90, 60, 90 și lumea e mai naturală și mai deschisă în domeniul ăsta. Da, sunt fashion show-uri și acum și la Victoria's Secret cu modele plus size, din câte am văzut. Da. Exact. Și acum se ține mai mult cont pe poze, pe filmări, decât pe catwalk în sine. Și atitudinea contează foarte mult în domeniul ăsta.
Deci primul casting nu a fost neapărat o experiență Da, mai ales că a fost plăcută. și frig, era într-o iarnă, venisem cu trenul, vai, deci a fost oribil. De câți ani aveai când ai fost la primul? 17 ani. Mamă, deci erai mai Da. mică. Și ce părere au avut părinții tăi? Pentru că mie mi se pare că în România partea asta de modeling e văzută destul de urâtă Da, și nu zonă. te-ai acceptat. Pentru că industria de odinioară și în lumea largă se punea accentul total pe altceva. Ca și cum că ai ajuns în domeniul respectiv sau ai ajuns Da. în campaniile respective sau în reclamele respective pentru că Pentru ai făcut că- ceva. Da, da, da. Ca idee. No. Și la mine mama m-a încurajat foarte mult. Având în vedere că și una din surorile mele mai mari a participat la Miss Rojo și așa mai departe, Ok. și prin orașe mai mari, așa că da, a susținut tot timpul această idee de fată frivolă, fată frumoasă, să fim feminine. Da, da, Mă da, gândesc da. că sora ta te-a susținut și mai tare, având în vedere că are experiența asta din spate. Cumva da, a fost tot timpul acolo. Cu mine a venit, de fapt și de drept, primul meu casting, acum asta să-mi aduc aminte, a fost undeva în Suceava. Ok. La MRA Models. Este o agenție destul de mare din București, am impresia, care au filmat la un moment dat și cu Cătălin Botezatul la Next Top Model. Ok, Deci wow. e acea agenție. Ok. Vai, adoram. Da, Când chiar eram... Nu te-ai gândit să te înscrii la Next Top Model sau mai era În una? momentul de față o emisiune. Și atunci nu eram eu în control să intru în Da. așa ceva, în asemenea proiect. Nici nu mă gândeam. Mă rog, dacă ai idee, atunci nu am fost acceptată, pentru că, într-adevăr, aveam 2-3 kg în plus și, într-adevăr, eram destul de mică. Asta se întâmpla, cred că, pe undeva la 15 ani și a fost așa o chestie de... Făceau ei o caravană și veneau în orașele mai mici să găsească fete frumoase și nu am fost. Deci așa de stricți aleasă. erau de 2-3 kg, contau atât de mult înainte? Da, erau severi. Și poate nici nu le-a plăcut fizionomia mea, care e un pic mai atipică față de modelele beauty de pe atunci. Și țin minte că acum ai zis de Next Top Model, țin minte că mă uitam la un episod când eram mică și le certa și le critica mega tare că de ce mănâncă ciocolată. Yes. Chiar în halul ăsta de strict cu tot ce mănânci. Depinde de ce fel de oameni dai în industrie, dar da. Adică la un moment dat țin minte că erau povești în care ziceau de o tipă că fata respectivă nu mânca și bea alcool ca să poată pe podium să redea o anumită Emoție? Da, o anumită emoție, nu știu, să fie teatrală în felul în care trebuia să fie pentru prezentarea respectivă. Jesus. Deci sau mai erau, nu știu, povești în care fetele își băcau vată. Da, cu suc de portocale am Da, auzit, da. modelele de la Victoria's Secret. Da, Acum nu știu da. cât de adevărat e, Bă, dar... eu tind să cred că e adevărat. Eu sunt șocată. Eu nu știam Da. de informația asta. E că sunt foarte drastici oamenii din domeniu, cumva. Și acum, când m-am uitat recent la Next Top Model, stau și văd că de mult era ideea de misoginie. Da. Da. Nu știu, foarte urât. Și fetele între ele erau foarte răutăcioase Da. și invidioase unele pe celelalte. Și în ziua de astăzi tind să cred că nu mai e același lucru. Pe probabil ăla era vibe-ul și indus, gen. Da, Atâta da. timp cât de sus pornea chestia asta, îți dai seama că da, și... era o competiție foarte Da, mare. da. Și poftim. Scuze, trecând de primul tău casting, ai mai participat la alte castinguri și care au fost experiența ta de acolo? Am mai participat și la One Models și Ok. a fost super tare. În momentul respectiv aveam și tatuaje și le-am expus că am tatuaje și pe spate și așa mai departe. Și cu toate astea ei m-au acceptat. Am mai rămas la ideea de a trimite un mail la ei într-un costum de baie. Le-am trimis, dar noi s-au zis că pozele nu erau bune și să le refac și mi-a fost lene, sincer, să le refac și am zis, bă, nu mai, gata de pace. Dar oamenii sunt deschiși, adică mă știu cu ei, plus minus. Și în rest nu am mai participat, am mai primit oferte la anumite case, dar nu mi-am dorit să fac parte din casele respective. Ai putea să ne spui de ce nu ai vrut? Pentru că omul care conducea casa respectivă era O persoană mai dificilă. o persoană mai dificilă, Ok, da. da. Cu Nu, care dar nu mi-aș fi nu mai- dorit să da. fac un contract. Și să te Nu voia să te asociezi. asociezi, Da, da, cu Asta el. e o chestie foarte tare, mi se pare că că reușești cumva să spui nu și că nu te avânți așa, ok, am prins un contract, trebuie Da. să-l iau neapărat și că știi care sunt limitele tale și care sunt principiile tale și nu vrei. Da, mi se pare foarte important. Și contează să îți pui și tu un preț, să-ți dai valoare Da. singur. Pentru că eu am făcut foarte multe shooting-uri pro bono, în condițiile în care nu primeam niciun ban, dar mi se promitea cumva ideea de promovare online. Și vizibilitate, Vizibilitate da. și așa mai Sau că o să departe. ai colaborări în viitor cu alte... Da. Plus minus,
am câștigat oameni în jurul meu din industrie și atunci a fost super ok, m-am mulțumit cu asta. Până într-un moment când am decis să cer bani pe ceea ce fac, pentru că deja se acumulase undeva la 4 ani în domeniu și am considerat că eu merit să fiu și plătită pentru timpul meu. De acord. Deci nu e nimic greșit cumva să faci chestia asta, să-ți faci experiență, să faci gratis atâta timp cât îți place, dar la un moment dat trebuie să... Da, pentru că e multă muncă, deși nu pare. sunt convinsă. Adică de foarte multe ori mi-am rupt spatele sau am stat în fric sau am stat nemâncată sau, nu știu, la anumite show-uri ni se promitea mâncare în backstage și nu aveam și era ora 6 după amiază și noi eram de la ora 8-9 dimineața acolo. Și gen, dacă nu veneai tu cu pachet de acasă, ziua aia era moarte pentru tine. Și îți dai seama că odată ce ești înfometat, se acumulează și nervi, și stres, și energia e foarte nasolă, nu mai ai chef de nimic. Exact, și tu în final trebuie să arăți ca o bijuterie pe podium. Tiplă, da. Am mai auzit și o poveste de asta pe TikTok de la un fashion show din București în care o povestit cineva că efectiv nu au primit nimic de mâncare. Da, și la un moment dat poate nici măcar apă sau dacă vrei să cumperi apă sau cafea, trebuia să plătești pentru lucrurile respective și sincer, sunt acolo la un job, îmi fac job. Da. Sau mai sunt, uite, cum este Transilvania Fashion Week, unde tu plătești ca să participi acolo, ca model, ca în final tu poate să primești un premiu sau nu. Ok. Și în rest, asta diploma de participare. Acum că ai adus în discuția asta cu Transilvania Fashion Show, acum că ai dus în discuție partea asta cu Transilvania Fashion Show, ai participat și tu, parcă, nu? Am participat, cred că în anul 2024. Cum ai ajuns să participi? A fost... Stai, vreau să spun ceva înainte. Știu că ai participat la fashion show-ul lui Andreea Marinescu, care a fost și invitată la podcastul nostru. Ideea este în felul următor, că noi două ne știm din orașul natal, două din Rohoi, am ajuns în Cluj, am menținut cumva legătura, plus minus, ea colaborând cu agenția la care eram eu. Okay. Și ușor, am început să colaborez și cu ea în diferite situații. Ca mai apoi să și particip cu ținutele ei la Transilvania Fashion Week. Spunem noi ceva. Primul tău show sau? Nu, a fost unul printre ultimele mele show-uri la care am participat, sincer, pentru că la un moment dat am decis că pur și simplu, nu mai eram satisfăcută de ideea de munca pe care o depun și faptul că, again, nu eram remunerată sau așa mai departe. Eu ce sunt curioasă, pe lângă Transilvania Fashion Show, cum a fost experiența primul show, care au fost pașii care te-au dus înspre primul show, cum a fost experiența de acolo? Ai avut emoții foarte mari, mă gândesc. Au fost emoții, dar în același timp eram destul de sigură pe mine, știam că merg bine pe tocuri, având în vedere că am avut înainte de a participa la show-ul respectiv și o tabără unde am stat, nu știu, cred că 4 zile și am învățat să mergem pe lângă o piscină, așa, pe tocuri. Noi. Te rog. În continuare, tind să cred că nu merg cel mai bine pe tocuri, merg bine, dar nu cel mai bine. Depinde foarte mult de ce tip de mers este, dacă este un mers rapid, un mers lent, un mers dansant, dacă trebuie să ai, ce atitudine trebuie să ai, contează foarte mult. Și la primul meu show a fost Evolve Fashion Week, prin intermediul de agenție, este un show oferit de agenție, o dată sau de 2 ori pe an. Asta a fost chiar după pandemie, nu? Primul show. Da. Trebuia să particip cu o colecție de haine la acel show. Că e lumea. Da. Nu știu, seama, au fost emoții și pentru prima dată când... Dar am avut acolo, cumva eram toate fetele emoționate pentru că era al 2-lea an când ei făceau show-ul respectiv și cumva eram toate începătoare. Și m-am simțit bine, nu știu, emoții au fost. În backstage mi se pare că este cea mai mare agitație. Cel mai mare haos. Da, în timpul show-ului. Pentru că tu, ca model, trebuie să te schimbi undeva la 2 minute. Într-o ținută care e pitea mai rochia, care o grămadă de alte accesorii, părul trebuie să ți-l schimbi, poate în anumite cazuri îl schimbi și make-up-ul. Și oricum tu ai deja foarte multe ore adunate și ții minte că nici măcar nu mai știu exact unde a fost primul meu show, dacă stau să mă gândesc. Dar știu sigur că am avut un show unde trebuia să coborâm scările și urcăm înapoi sau trebuia să urcăm cu liftul pe topuri și cu mai rochile și să ajungi în timp util la numărul tău, la următoarea prezentare. Pentru că am avut la un dat 8 prezentări una după alta, ceva de genul. A fost una după alta și trebuia să mă schimb așa. Mamă, și cum ai putut să faci față? Alergam pe acolo, deci măcar nu mai conta dacă eram îmbrăcată, dezbrăcată, dacă aveam un papuc în picior, dacă nu, cineva mă trăgea de păr, îmi făcea părul, deci haos, fiecare fată alerga
unde știa că trebuie să urmeze, gen la designerul care trebuia să o îmbrace în momentul respectiv și fiecare designer avea anumiți oameni care îi ajutau și tu nu știai pe toți. Da. Deci tu ai mers, ai probat hainele, ți-ai făcut o poză, după care te duci la rând, la make-up, la păr și apoi începe un exercițiu pentru prezentare, ca mai apoi să fie tot show-ul. Să vină invitații și așa, și foarte mult răbdare și stres acumulat până în momentul respectiv, ca mai apoi, să înceapă distracția. Deci după make-up și după păr începe haosul în backstage. Plus minus, imediat după repetiții, că se fac 2-3 repetiții, după care să zicem că mâncați toată lumea, la și după... Dacă vă dau de mâncare. Da. În rest, țigări, să tot fie. Nu recomandăm să fumați. Nu susținem. Nu susținem, corect. Există rivalitate între fete, în spate. Acum, cum spuneam și mai devreme, tind să cred că nu. Dar, la un moment dat, tu ai și simțit? eu am purtat pică pe cineva. Ok. Pentru că de ce dat ținuta aia? Că voiai tu. Că poate voiam eu. Sau, nu știu, simțeam din partea colegilor mele că de ce mi-a dat mie sau de ce mă înțeleg eu mai bine cu anumiți designer. Pentru că foarte multe fete, la un moment dat, să zicem că te luau designer care te plăceau și cu care te știai mai bine. Când de fapt și drept nu era asta. De fapt și drept era ideea că ți este turnată rochia asta și nu ei. De ce? Știi? Și atunci am început cumva să fiu mai relaxată când mă duc la asemenea prezentări, să știu că ce îmi vine, știu că îmi vine mie bine și cu orice aș fi îmbrăcată, cu siguranță mi-ar sta bine. Da. Deci cumva aveai încredere în ochiul designerului. Da. Și nu mai exista chestia asta. Da. Aș vrea... unic. Da. Scuze, aș vrea eu să te întreb care a fost cel mai ciudat outfit pe care o trebuie să-l porți la un fashion show? Nu știu neapărat că a fost de outfit care a fost ciudat cât frizura pe care mi-a făcut-o. Ok. Am avut cumva părul pe partea asta așa împărțit, dar aveam părul destul de scurt și arăta cumva ca două aripi. Erau părul meu până aici, până unde țin degetele și eram blondă. Și ai poză? Da. O să ne-o trimis să o punem undeva de lumea. Eram așa dată foarte mult fixativ și înainte de asta eu am crezut că o să am această coafură pentru toate prezentările. Nu. A fost doar pentru o singură prezentare și eu de fapt toate celelalte prezentări am stat cumva cu părul prins așa și nu a fost cea mai bună idee, sincer. Dar mă rog, și make-up-ul era un make-up făcut doar cu alb, în rest era tot palid de la față, gen fără nicio trăsătură, fără nimic, atât punea accent pe ochi și pe păr. Și era, cred că luat undeva din anii 1820, maybe ceva, nu știu, avangardist, totuși plus minus, poate greșesc. Da, aia a fost. În rest am avut o grămadă de ținute din astea, nu știu, pentru mine e basic, pentru că de multe ori mă îmbrac diferit și atunci simt că îmi stă bine cu orice. Uite, eu vreau să te întreb acum că ai zis de treaba asta cu faptul că ținutele de la un fashion show ți se par basic, cunoscându-te și în exteriorul podcastului, da, într-adevăr ai un stil aparte și cumva te faci remarcată și vreau să te întreb cumva dacă asupra stilului tău a avut impact toată treaba asta cu modeling, dacă te-ai inspirat arta, cumva, faptul că ești tattoo artist, faptul că ai făcut școala de arte. Clar, deci mi se pare că merg foarte mână în mână toate lucrurile astea și de mică eu cumva mă machiam diferit în fiecare zi, gen colorat, azi mă îmbrăcam în roz, mâine mă îmbrăcam în albastru, cu ceva, gen tot timpul mă asortam. voiai să experimentezi cât mai mult. Da, până și la coafur, la tot, după care am dat de agenție, ușor am intrat și la facultatea de arte și acolo, stând cu oameni care tot timpul te inspiră și tu la rândul tău inspiri pe alții, înveți mult mai multe lucruri și atunci te lași un pic dus de val și încerci să experimentezi, indiferent de situație sau, nu știu, pur și simplu, nu doar legat de haine, de make-up, de orice. Și, în general, încerc să mă inspir din natură. Cam asta le recomand tuturor artiștilor, indiferent că sunt pe fashion, pe design interior, pe design grafic, pe pictură, pentru că culorile din artă sunt făcute fix așa cum trebuie, se potrivesc atât de bine, cum e albastru, galben, portocaliu sau whatever, nu știu. Da. Sunt foarte multe. Acum că ai menționat de facultate, aș vrea să aflăm mai multe despre asta. Cum a fost experiența ta la facultatea de arte? Știu că tu ai făcut și master în București și aș vrea să aflu și despre asta. Deci la UAD a fost o experiență frumoasă, per total.
mi-a plăcut foarte mult ideea de istoria artei, unde acolo tot timpul învățam lucruri noi și mi-am dat seama cât de mult de fapt îmi place istoria în timpul ăsta. Pe de altă parte, într-adevăr, au fost și mici lucruri care ni se impuneau cumva și nu se dea frâul liber să te duci cu imaginația până într-un anume punct, nu știu, până la infinit. Cumva erai, cum să zic eu, limitat. Erai limitat de idee în sine sau de, nu știu, de concept. Nu te lăsa să fii tu unic. Cam toți făceam același lucru. Eu am fost pe secția design textil, adică cumva ești ca un mic inginer a tot ceea ce înseamnă partea de fashion, plus minus, adică tu ești pe partea de material, pe țesături, pe cum s-a creat de fapt materialul în sine și pe pattern-uri și așa mai departe și să faci un lucru sau un obiect textil. Deci, indiferent că este un scaun, o mașină, orice ce ține de textil. Și ce ai creat tu la facultatea de asta? Deci, în primul rând am făcut o dita mai țeserea foarte mare. Am pus ea la mine acasă în momentul de față. Să ne-o trimiși pe aia. Se intitula Adune de nisip. E foarte frumoasă, nu știu, mă mândresc cu ea. Am stat undeva la 2 luni jumătate să o creez. Wow. Da, și stăteam și ideea e că este un război de țesut, care are așa... nu știu, anumite fire de ață și tu treci firele de lână printre firele respective și sunt mai multe tipuri de noduri. De la nod sumac, la nod nu știu cum, în fine. Okay, și astea erau efectiv proiecte, da. Ca să treci semestru? Da, erau proiecte de semestru sau timp de 2 săptămâni au fost multe proiecte. De exemplu, am mai avut de făcut o armură avangardistă din materiale neconvenționale. Again, am poze și cu alea, evident. Ce tare! Așa, și am făcut cumva așa o structură, pentru că trebuia să fie și din anii de baroc. Trebuia să ții cont, să aibă un șold foarte mare, rochia respectivă și încorsetată sus, cu umerii și cu sânii scoși cumva, ca în Bridgerton. Da. Cumva, dar varianta de dinainte. Deci voi aveați o inspirație cumva de unde să porniți? No, și, de exemplu, am făcut-o cu folie de aluminiu, cu anumite cartoane, cu tiul, cu satin, cu cum îi spune, sârmă pe dinăuntru, deci ceva frumos, a ieșit frumos și apoi am făcut și shooting-uri, îți dai seama. Și lucrarea de licență în ce a constat? Lucrarea de licență a fost mai mult sculpturală, cum aș spune o profesoară de-a mea cu care am avut bif. De ce ai avut bif? Pentru că eu eram destul de combatantă și mi se părea că toată lumea care învață nu și-a notele pe merit. Adică eu, primesc un 9 pentru că învăț și vin la facultate cum se cade și alți colegi de-ai mei care nu erau destul de activi și așa își primeau note de 10 sau de 9 și nu mi se părea... Erau favoritisme de astea foarte mari. Da. Oricum mi se pare că în orice facultate, în orice instituție, oriunde te duci, în orice grup, există chestia asta. Și eu am fost îndeajuns de matură să vorbesc cu doamna profesoară, susținută de colegii mei, ca mai apoi să fiu trasă la răspundere prin scăderea notei la licență. Ok. Da, a fost așa un bif. Deci a fost în comitetul de... Da. Și problema care a fost era că profesoara respectivă își impunea ca să ne fie profesor de licență pentru toți elevii din anul respectiv. Adică tu nu puteai să înțelegi profesorul de licență cu care te înțelegi tu mai bine și să duci un proiect la capăt, nu. Ea ne-a luat pe toți și cumva eram subtute la ei. Asta mi se pare foarte rău, da. Nu apreciem. Mi spuneau... Să schimbați asta. Da, s-a schimbat, profesoara este plecată de la facultate, mulțumim. Prea târziu puțin pentru tine. E ok. Totuși am luat o notă foarte mare pentru licență. Ce notă? 9,45. Bravo! Ce tare! Așa și... dumneavoastră a scăzut un pic din notă pentru că am avut o masă de rășină încastrată în lemn cu LED și rășina este ca un ochi, un iris cu pupilă și cumva bate lumina din interior, de sub și este o masă de cafea, de fapt și de drept și trunchiul este format din frânghie care duce gândul la scoarță de copac. Și proiectul meu se intitula Oglinda Sufletului, pentru că ochii sunt oglinda sufletului. Ce tare! Da, adică tu când te uiți la un om, observi cam toate trăirile lui. Prin ochi, da. Îi vezi sufletul omului. De acord. Și automat am dus-o și în ideea de copacul vieții. Cumva că ilumina din copac, natură, cumva te regăsești în toată chestia asta. De unde te naști, de acolo. Se vede că ești o persoană super creativă și văd cum dai sens efectiv oricărui lucru pe care îl faci. Da.
Și mai ai proiectul ăla, oare l-ai vândut sau l-ai păstrat pentru tine? Îl am acasă momentan, mi plăcea să-l vând la un moment dat. Dacă există cineva... Uite, poate cu podcastul ăsta găsești pe cineva. Avem o masă de vânzare, top masa, la 9,45. Și cu tot cu casa de licență vă dau ca să știți toată povestea ei. Da, asta voiam să te mai întreb, deci cumva, efectiv, examenul de licență a fost să-ți prezinți proiectul și conceptul din spate? Da, deci tu ai un semestru întreg când te ocupi doar de licență. Deci tu, în anul 3, ți se comasează toată materia în primul semestru, partea de teoretice, partea de atelier ai în primul semestru vreo 2-3 proiecte și mai apoi, al doilea semestru, e strict de partea de atelier, licență, plus mai ai încă 2-3 examene, dacă nu mă înșel, la istoria arte, care este pe toți 3 ani, cumva sunt niște examene care sunt pentru licență și acelea. Nu. Și cam asta legat de licență. Și știi ce nu te-am întrebat? Cum a fost admiterea la UAD? Măi, la mine a fost foarte ușor în momentul ăla pentru că era pandemie, au trebuit doar să-mi trimit portofoliu și cam mai a fost. În mod normal, ți se dă un examen fizic unde tu trebuie să faci anumite crochiuri, portret cu mâini, cât și natură statică. Depinde de ce-ți pică ție în momentul acela. Și portofoliul tău în ce au constat? De la tot, așa, desen cu mâini, tot. Deci același lucru, dar că nu l-ai făcut fizic la facultate. Da, dar nu ai mers la examenul la facultate. Da. Ok. Și ai mai zis la un moment dat de licență în ce costă examenul de licență. Deci tu ți-ai făcut în semestrul 2 licența, ca mai apoi ajungi să ai expoziție la CREIC, la Centrul Cultural de Artă, de la noi din Cluj. Ca mai apoi, după prezentarea respectivă, unde sunt toate lucrările de licență, cât și de master, este o întreagă expoziție acolo, vă recomand să mergeți. Așa, ai a doua zi comisia, în care tu trebuie să prezinți ce ai făcut și care este conceptul și așa mai departe. Dacă dorești să mergi în continuare la master la ei, trebuie să le spui, să le dai anumite motive de ce vrei să continui. Poate poți să continui pe aceeași temă pe care ți-a fost licența sau vrei să schimbi. Și atunci comisia decide dacă te ia mai departe la master sau nu. Spre rușinea mea, eu am fost acceptată doar la taxă, la UAD, dar am intrat la UNARTE. Asta voiam să te întreb cum a fost acolo. Acolo am dat de o doamnă profesoară, doamna Frumușan, dacă nu mă înșel, o salut pe această care poate se uită, cine știe. Să-i trimis podcastul. Da, sincer. Că tot ai menționat de master, aș vrea să aflu mai multe și despre experiența ta din București, că ziceai că nu prea voiai la București la început. Sincer, nu prea voiam la București, dar cu timpul am terminat licența, am văzut că am intrat la taxe la UAD și a fost un moment în care am dat de niște oameni și am crezut că sunt prietenii mei la momentul respectiv și am zis, ok, o să începem proiect de artiști, unul dintre noi era fotograf, unul face muzică, mai era o tipă pe fashion, așa, și încă o persoană, plus eu. Și am zis că mergem toți la București. Eu cu tipa respectivă am mers, am dat admiterea, a fost o întreagă nebunie tot drumul până acolo, n-aveam pozele pentru carnet, trebuia să mă duc să-mi scol axelul, ceva, deci groază. Oricum e nebunie în București. Da. Am ajuns în timp util, am predat, am intrat la buget, a 4-a. Bravo! Bravo! Că m-ați băgat la taxă, așa. Voi ați pierdut. Da, voi ați pierdut. Am intrat a 4-a, am fost foarte fericită, am stat pe acolo în jur de 2 luni de zile, ca mai apoi am zis că vin la Cluj și să fac cumva la distanță. Vorbisem cu doamna profesoară fusese de acord. Pe parcursul semestrului mi-am dat seama că ce fac eu la UNARTE la București am făcut deja la licență. Deci se repeta foarte multă din informație. De mult. Într-adevăr, era un proiect mai lung scris, dar ca și concept și așa, eu tot pe ideea de voiam să merg și atunci mi-am dat seama că lucrurile respective, proiectele respective le pot face și pe cont propriu, pentru că și în facultate bag bani, dar la un moment dat sunt cu semnătura facultății și am decis că mai bine este pentru mine să fie doar pe semnătura mea, că oricum doar eu bag banii în aia, știu că sunt capabilă să fac lucrurile respective și atunci am renunțat, dar în continuare mi-am dorit să fac un master și am simțit că mă ajută ideea de publicitate pentru jobul meu de tattoo artist. Cumva să le îmbin și să creez, nu știu, clipuri, campanii pe ideea asta, ca să mă promovez singură. Ne bucurăm oricum că ai venit, că așa ne-am și cunoscut. Am ajuns colegi. Deci să înțeleg că facultatea de la București
Nu, de fapt, facultatea de la Cluj este mai bună decât facultatea de la București sau și la Cluj se face același lucru la master? M-am un pic mai aprofundat. Minus. La București ce aveam un plus, tind să cred că era ideea de a coase la mașina de cusut, ceea ce la UAD pe secția mea strict nu se întâmpla atunci. Acum, din ce am înțeles, s-au schimbat anumiți profesori și s-au reinventat oamenii de acolo și la noi, la UAD, într-adevăr, acum din anul 2 am impresia coși la mașină, ceea ce nu se întâmpla când am fost eu. Atât. În rest, nu cred că eram mai câștigată. Poate eram mai câștigată cu anumite informații de la profesorii respectivi. Și poate că lumea de la București, sau nici nu știu, cumva la București aveai mai multe oportunități. Da, clar, cu siguranță. În continuare mai am în gând că mi-aș dori să mă mut la București, dar totodată mi-ar plăcea să plec în Spania, suntem un pic într-o balanță. Momentan îmi termin master aici și vedem. Să nu te lași. Să nu te lași, da. Vedem! Vedem după sesiunea asta destul de strong. Cam asta. Și pentru că am uitat la început să precizez și îmi pare rău, dacă tot am zis că ești un pachet M, tu scrii faci și sală. Da, faci și sală și scrii poezie. Și ai fost și la șef la cuțite, deci să nu uităm, dar vreau să ne axăm pe treaba asta cu poezia. Ce să vă spun? De unde a început? Da. Măi, deci la mine în familie aveam ideea de poezii, de muzică, de dans, tot timpul am avut partea asta de, nu știu, emoție în casă. Și mama mea desena. Și de acolo am început probabil să mă inspir, plus și una dintre surorile mele a început și ea prin liceu să deseneze. Deci familie de artiști. Da. Plus minus, da. Și mama fiind croitoreasă, ne făcea haine și de acolo poate și ideea de modă și așa mai departe. Super. Acum, pe final, un subiect mai spicy pentru tine. Știu că ai făcut și shooting-uri nud în pădure și iarna. Am vrea să știm mai multe despre asta. Măi, aia a fost o experiență unică pentru mine și cred că așa o să rămână. O sper să ne amintesc mult timp de experiența respectivă. Deci, totul a început datorită lui Edi Diaconu, care s-a gândit la acest proiect. A fost o ședință foto bazată pe o anumită poză făcută de ceva artist, am uitat, dar ceva artist recunoscut. Și noi de acolo ne-am inspirat. A mai fost o tipă cu noi, care a jucat rolul de bărbat. Cumva eu eram partea feminină, ea era... Am fost colegi la facultate la psiho. Iulia? Da. Ador, Așa, și mai apoi m-am pregătit eu de acasă, mi-am luat blană, mi-am luat pătru, mi-am luat de mâncare, am mers către cheile Turzii. Nu știam exact dacă o să fie oameni acolo, cum o să fie, cum o să decurcă toată situația. Știam doar că vrem să facem lucrul ăla și mai filmăm și cu drona, totul super ok. Mama, ați filmat și cu drona? Da. Ideea, am început de acolo, de la poalele muntelui, cum ar veni. Am dat la un moment dat de un lac. Și eu cum aveam... Ați făcut și drumeție. Da, am făcut și drumeție. Hiking news. Tocuri în pădure, deci asta mi s-a părut insane. Și eu trebuie să stăm pe o piatră destul de mare, care evident era alunecoasă, că era în râu și era apă pe acolo. Și eu mă țineam de Iulia și Iulia cumva să se ia de mine, ca să putem face o poză cumva, așa erau corpurile noastre. Ok. Gen. No, și am alunecat și am stat cam toată ședința udă la picioare, cu tocurile ude. Într-adevăr, le mai schimbam papucii, dar degeaba picioarele mele erau înghețate. Sloi, da. Ca mai apoi, să mergem sus pe cheile Turzii, eu, nu știu la ce m-am gândit, și să nu-l iau pe băiatul cu drona lângă mine, să mergem odată. Am mers la un moment dat cu blana și cu tocurile, când n-aveam cum să calc cu picioarele goale pe dita mai pietrele respective, mă tăiam toate la picioare. Și am zis că mă duc cu tocurile. No, și la un moment dat a fost o parte unde trebuia să pară că merg, dar gen eram goală în timp ce se întâmpla asta. S-a prins și pe cameră, se vede că m-am și împiedicat la un moment dat puțin și m-am dezechilibrat. Mai treceau și oameni cu mașinile pe acolo, asta mi se mai insane, dar speram cumva că nu mă văd, că eram în dos, și la un moment dat, s-a terminat, am crezut că mă piși pe mine în ziua aia. Deci, nu știu, era ora 6 și ceva după amiaza. Era ianuarie, nici măcar nu mai știu, februarie pe acolo. Și înghețau în tot și eram, hai încă un pic. Jesus. No, ca în final să mergem acasă, tot bine, tot frumos, a ieșit un shooting foarte bun. Mi-a plăcut cum a editat Edi Diaconu, deci felicitări lui. Dar acum ai acceptat, adică mi se pare o idee așa foarte... Pentru că mi-e place foarte mult ideea de nuditate și de a te exprima prin corpul tău, pentru că în finalul zilei ești doar tu cu tine și atunci ar trebui să te apreciezi mult mai mult tu pe tine și faptul că sufletul tău
a ales acum să trăiască în corpul ăsta. Nu știu. Adică, Deci vezi partea artiș din asta, nu partea vulgară, nu partea... Da. Ok. Dar nu a fost singurul tău shooting nude, nu? Primul meu shooting nude a fost împreună cu Adalbert, care este un fotograf din Cluj. Eu pe atunci stăteam în continuare în Dorohoi, dar mai aveam niște tangențe cu Clujul, prin intermediul agenției. Și ușor, ușor mă înscriam și la facultate. Și am avut un shooting nude împreună cu un băiat. Toată ideea a pornit de la mine, pentru că mi-mi plăcea ideea de nuditate, de, nu știu, esență, ca să zic așa. Și am făcut-o fără inhibiții, fără nimic. Adalbert a fost, nu știu, i-a explodat mintea când a auzit ce vreau să facem. El a crezut că venim pentru un shooting de cuplu, de portrete, de ha-ha, hi-hi, nimic complicat. Și țin minte că a fost o sesiune de seară. Eu, după ședința foto, am plecat înapoi în Dorohoi cu trenul, eram cu toate bagajele după mine. Țin minte că mi-am udat părul și locația nu era una cea mai bună pe atunci, deci apa era rece, era și frig afară, tot așa. Și nu aveam deci numai experiențe de astea ai avut. Da, majoritatea experiențelor ca model sunt mai, nu cele mai bune, nu cele mai plăcute, sau pozițiile în care te pui. Deci nu ești deloc pudică pe scurt. Nu, dragii mei. Și dacă aveți nevoie de modele, nu? Da, contactați-mă. Apelați la Lia. Chiar mi se pare că a fost un podcast destul de interesant care a atins mai multe subiecte, nu neapărat zona de fashion, cât și domeniile conexe cumva și am reușit să atingem așa fiecare punct și mă bucur că am reușit să ne întâlnim într-un final. Cred că v-am răspuns la întrebările pe care le-ați avut și dacă mai aveți, eu sunt aici, mai dau răspunsul. Ne bucurăm și noi că ai venit, mi-a făcut mare plăcere. Dacă ați ajuns și voi până aici, să ne spuneți cum vi s-a părut și dacă vreți să mai continuăm seria asta în afara proiectului de facultate. Mulțumim, Lia, și cine știe, poate ne vedem la episoadele următoare. Din Sara Ardeș și Baba se piaptănă. Pa! Bye, bye!